În cazul în care mâine reveniți la primărie, care e prima acțiune a dumneavoastră? Cu ce vă începeți un nou mandat? În primul rând facem ședința Consiliului. Vreau să felicit consilierii care au obținut mandatul și cu care o să lucrăm următorii 4 ani și să prelungesc toate proiectele care le-am început și la care am muncit. Mai avem la periferie iluminarea stradală, care nu este chiar în fiecare hudicioară, drumurile variantă albă, să aducem lemne pentru că este sezonul rece și la primărie și la grădiniță de acum s-au achitat, nu mai trebuie de adus. Mai avem încă de reparat un izvor din sursele de la Consiliul Regional până la sfârșitul lunii noiembrie. Să continuăm ceea ce am pornit. În ce măsură credeți că o să vă puteți realiza planurile schițate acum 8 ani, când v-ați lansat în alegeri? Practic, tot ce mi-am propus am finisat. Rămâne de muncit puțin cu Casa de Cultură, însă este foarte costisitoare și 10 milioane ca să fie pentru o Casa de Cultură, pentru o zi a satului, este foarte greu de găsit finanțare. Sperați că o să le găsesc? Dacă nu le găsim, facem mai mic așa pentru locuitorii satului Sămășcani, că la fiecare sărbătoare sau întrunire mai mult de 300 de oameni nu avem care să se adune. Ajungeți mâine primar. Da. Care e prima decizie pe care o luați? Prima decizie nu o pot lua, fiindcă deodată trebuie consiliul să-l adunăm, să stăm de vorbă cu consilierii, să vedem cu ce începem, de unde începem și începem a moderniza satul. Ce anume aveți în vedere prin modernizarea satului? Prin modernizare, în primul rând, drumurile, fântânele, apa trebuie scăzută, pusă în cât ar fi posibil. Prețul să are în vedere. Cu lumea, cu bătrâni trebuie de stat de vorbă. De unde luați bani? Banii, mă rog, din fondurile care sunt așa acumulă în sat, o parte, acolo, cum de exemplu, apa e de la întreprinderea municipală, am schimbat pompii noi, se schimbă pompii noi, se cu economie mai bună, cu rentabilitate, cu... Asta e în principiu.